Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la o nouă etalare. Haideți să facem astăzi o etalare cu tema ce vrea să vă comunice persoana din mintea dumneavoastră. Haideți să vedem pentru toți abonații mei, tuturor care dau like acestui videoclip, viitorilor abonați, ia să vedem ce vrea această persoană să vă comunice. Am făcut mai devreme o etalare cu ce face persoana aceasta și vreau acum să văd ce vrea să vă comunice. Pentru că acolo văzusem că vă va comunica ceva și vreau să văd ce vrea să vă comunice această persoană. Ia să vedem ca și energie generală. Wow! Wow, wow, wow! Persoana aceasta vrea să vă comunice că, unul la mână, dorește să muncească la relația dumneavoastră și să aducă noroc în relația dumneavoastră, sau dacă munciți împreună să aveți succes la locul de muncă. Dorește să știți că dorește să muncească. Dacă este o relație la locul de muncă, clar, această persoană dorește să vă ajute în ceea ce privește locul de muncă. Iar în ceea ce privește relația, să știți că persoana aceasta dorește să muncească foarte mult la relația dintre voi. Asta vrea să vă comunice și văd că vă va comunica. M-am uitat mai devreme la ce face și da, mi-a părut că vă va comunica, iar acest lucru văd că vă va comunica. Dar este foarte mult pe partea de muncă. Persoana asta vrea să vă comunice niște informații în ceea ce privește locul de muncă, despre niște persoane invidioase, niște dușmani. Să știți că văd foarte mult Taur, Fecioară, Capricorn ca și zodii. Rac pe Scorpion. Dar de ce există invidia asta? Invidia asta e din cauza unei femei, din cauza, dacă sunteți doamne, din cauza dumneavoastră. Din cauza dumneavoastră. Dar de cine vă dușmănește așa pe dumneavoastră? Nu, este o persoană din Taur, Fecioară, Capricorn. E o fecioară din Taur, Fecioară, Capricorn. Și persoana aceasta, persoana din mintea dumneavoastră, să știți că dorește să vă ajute în ceea ce privește acest aspect. Da, wow! Dorește foarte mult. Deci persoana din mintea dumneavoastră, deci dacă aveți de-a face cu cineva din Berbec, Leu, Săgetător, Gemeni, Balanță, Vărsător foarte mult, persoana asta să știți că clar dorește să vă ajute. Deci văd foarte mult cine dorește să vă ajute este Vărsător, Berbec, Leu, Săgetător, Rac pe Scorpion. Astea sunt zodiile pe care le văd. Taur, Fecioară, Capricorn mai văd, dar văd și o persoană invidioasă din Taur, Fecioară, Capricorn. Da. Pe înflorirea dumneavoastră. Ui, ce oameni. Da.
Ia să vedem. Deci, clar persoana asta vă comunică acest lucru. Și să știți că vă va ajuta în acest aspect. În privința asta, persoana asta vă va ajuta, să știți. Cumpăratul, wow! Persoana aceasta, să știți că vă va aduce multă liniște în ceea ce privește construirea unei relații stabile din toate punctele de vedere, pe toate planurile. Și asta vă va comunica. Wow, atunci mi-a apărut împăratul și împărăteasa. Dragilor, dumneavoastră aveți de-a face cu un suflet pereche aici. Aveți de-a face cu un suflet pereche. Da. Aveți de-a face cu un suflet pereche și acest suflet pereche, să știți că vă va aduce dumneavoastră foarte mult echilibru și foarte multă liniște. Deci pe partea emoțională să știți că această persoană vă va aduce foarte multă liniște. Atât pe partea emoțională cât și pe partea de stabilitate. Veți vorbi foarte mult în ceea ce privește ego-ul, puterea, despre echilibru în relație, nu despre echilibru, pentru a avea un echilibru din toate punctele de vedere. Cu împăratul și împărăteasa, clar, sunteți suflete pereche. Aici, numai că aici bărbatul este foarte mult implicat pe partea emoțională, iar energia feminină este foarte focusată pe partea financiară. Este foarte focusată pe stabilitate. Pe stabilitate. Aici cu regina de monede, clar, energia feminină este focusată pe stabilitate și pe succes. În stabilitate și în familie. Adică din toate punctele de vedere. Și să știți că se lasă în urmă ego-ul. Dacă aici a existat o luptă care e mai puternic, să știți că aici se lasă în urmă această luptă și se ajunge la un echilibru foarte frumos. Da, wow. Dragilor, persoana asta vă comunică că sunt... Vine cu o cerere în căsătorie. Doamne, împăratul și împărăteasa. Mi-a apărut prima dată, asta e a doua oară când mi apare. Da. Și de ce? Pentru că această persoană își vede interesul, are un interes, dar un interes pe partea pozitivă. Vă vrea această persoană. Deci persoana aceasta vă vrea. Această persoană nu mai vrea să fie blocat, că e un bărbat, din punct de vedere sentimental, pe partea de iubire. Această persoană vrea să iubească, dacă nu a fost lăsat să iubească, această persoană dorește să iubească.
Văd foarte mult zodia berbec și zodia pești aici, că aveți de-a face. În afară de zodiile amintite mai sus, foarte mult văd aceste zodii. Un bărbat șaten. Sau un bărbat șaten sau brunet cu tenul închis. Și cu o gândire foarte logică. Wow! Deci clar persoana aceasta vă va spune că dorește să lucreze la relația și la drumul dumneavoastră împreună. Această persoană, să știți că deja lucrează la acest aspect. Și dacă nu v-a spus, clar vă va spune. De ce vă va spune este din cauza faptului că persoana asta suferă. Suferă, dacă nu sunteți împreună, clară persoana asta suferă că nu sunteți împreună și din cauza asta vă va spune aceste lucruri. Și face aceste lucruri. Să știți că persoana asta aici cu soarele și luna trece printr-o perioadă de tranziție foarte... Această persoană vă spune aceste lucruri din cauza faptului că trece printr-o perioadă de tranziție destul de mare. Dacă aveți de-a face cu un bărbat din nou mi-apare berbec, un bărbat din Gemeni, vărsător, fecioară, rac, persoana aceasta a trecut printr-o perioadă de tranziție și vă va spune că a trecut. Și da, vă iubește foarte mult. Să știți că această persoană blochează orice înseamnă toxicitate în viața sa și se focusează foarte mult pe o relație serioasă alături de dumneavoastră. Și să lase, această persoană vă va spune că lasă în spate tot ceea ce a fost negativ persoana asta pentru că vă va comunica fără dar și poate. Va fi complet schimbată. Deci complet schimbată. Complet schimbată și din cauza faptului că lasă la o parte aici cu diavolul și cu magicianul o toxicitate foarte mare. Aici să știți că se lasă la o parte oscilarea.
oscilarea, incertitudinea, ego-ul, inegalitatea. Aici clar se refuză inegalitatea. Aici se dorește să se dea egalitate. Dacă cineva a fost incorect aici, să știți că se întoarce roata. Se întoarce roata. Și dacă sunteți persoane din Capricorn, Scorpion, Balanță, Gemeni sau Rac, aici să știți că dumneavoastră veți primi egalitatea pe care vă doriți. Da, veți primi această egalitate din partea persoanei dumneavoastră. Ia să vedem un sfat al îngerilor pentru doamnele și pentru domnii care privesc acest videoclip. Pentru doamne, dragile mele, să știți că dumneavoastră vă știți dinainte, vă știți din alte vieți. Această relație este o relație foarte pasională și clar vă veți întâlni. Vă veți întâlni și vă va comunica persoana asta. Este o persoană din trecut. Iar pentru domni, aici, wow, această iubire este pentru totdeauna. Este o iubire adevărată. Îngerii vă spun că este o iubire adevărată și că este o iubire pe viață. Fără dar și poate. O reconciliere. După cum am spus, persoana aceasta vine din trecut să se împace cu dumneavoastră. Și văd aici o reconciliere. De ce? Pentru că aici există o dragoste adevărată și o relație care datează din alte vieți și încă continuă. Haideți să vedem, să mai vedem niște zodii din Charmul și ia să vedem. Am dat ceva pe aici. Să știți că văd foarte mult zodia Taur. Taur, în afară de zodiile amintite. Fecioară. Am și niște litere aici. Scorpion. Berbec. Oh, a căzut berbecul pe jos. Da. Din nou Taur. Deci clar persoana aceasta este Taur. Eu văd că aveți de-a face cu cineva din Taur. Balanță. Gemeni. Leu. Vreau să mai scot de 2 ori Gemeni. Deci clar este Taur sau Gemeni. Și de 2 ori Berbec. Pentru că a căzut pe jos un... Da, nu știu pe unde e. Da, și să știți că mai văd litera D. Litera Y sau I, litera C sau K. Da. Cam acestea sunt zodiile. Atât am avut, dragilor, pentru dumneavoastră. Mulțumesc că ați fost alături de mine. Nu uitați să dați un like și ne vedem și data viitoare la alte etalări la fel de frumoase. La revedere, dragilor!